Salut! Numele meu este Ionuț, sunt jurnalist și videograf, dar nu despre mine o să discutăm astăzi, ci despre lansarea canalului Casa.ro. Pe acest canal veți găsi informații complete și de bună calitate. Veți vedea cum se construiește o casă pasivă de la zero, începând de la alegerea terenului, documentație, alegerea materialelor și punerea lor în manoperă. Casa cu salcâmi, așa am botezat-o, va fi una dintre puținele case pasive cu structură clasică din beton și ziderie din cărămidă. În fiecare episod vom avea invitați specialiști în construcții, iar cu ei vom face teste practice și vom găsi cele mai bune soluții pentru construirea casei. Noi românii avem simțul proprietății foarte dezvoltat. Vrem să avem casa noastră, ceea ce este un lucru bun. Dar pentru mulți dintre noi, construcția casei poate deveni un coșmar. Eu nu vreau să trec printr-un coșmar și cred că nici voi. Așa că împreună cu specialiști în construcții vom vedea ce decizii trebuie să luăm pentru a ne construi casa mult visată. Chiar dacă suntem nerăbdători să începem construcția casei, primul lucru pe care trebuie să-l facem este să alegem terenul. Acest lucru nu este foarte ușor, așa că astăzi vom discuta despre alegerea terenului în 5 pași. Dacă dorești să-ți construiești o casă în oraș, în cazul de față vorbim despre București, opțiunile sunt extrem de limitate. Nu ai nevoie de un agent imobiliar să-ți dai seama cât de scumpe sunt terenurile în oraș, mai ales dacă vorbim despre București, Cluj, Constanța, Iași și așa mai departe. Trebuie doar să-ți faci un pic de timp și să intri pe câteva site-uri imobiliare, unde vei vedea că într-o zonă centrală a Bucureștiului, de exemplu, sub 400 de euro metru nu găsești un teren bun. Deci, dacă luăm în calcul un minim de 500 de metri pătrați, ca să mai avem și un pic de curte, plecăm din start de la 200.000 de euro doar terenul, ceea ce ne depășește bugetul cu mult. Mai avem varianta de a cumpăra un teren mic, sub 200 de metri pătrați, dar în acest caz nu vom avea curte deloc. Dar de ce să-ți faci o casă pe pământ și să trăiești ca la bloc? În cazul terenurilor de la periferie, prețurile sunt mult mai decente, dar, față de un teren în oraș, terenul de la periferie vine cu câteva dezavantaje, mai ales dacă nu știm să-l alegem corect. Dacă alegi un teren la periferie, poți cumpăra o suprafață mai mare și să rămâi în buget, sau să aloci un buget mai mare finisajelor. În plus, putem beneficia de foarte mult spațiu verde și dacă evităm zonele unde se construiește intensiv, vom scăpa de praf și zgomot. Indiferent că alegem terenul la periferie sau în oraș, trebuie să ținem cont de un aspect: distanța de la teren până la punctele noastre de interes, școli, grădinițe, locul de muncă. Cel care ne vine ne poate spune orice. De câte ori nu ați auzit expresia la 5 minute de astăzi, vom face un experiment. Vom pleca de la locul unde se construiește casa cu salcâm și vom merge până la cel mai apropiat magazin, cea mai apropiată școală și până la cel mai apropiat mijloc de transport rapid, în cazul nostru, stația de metrou Unirii. Haideți să mergem! Lotul folosit în acest test este în Bragadirul Ilfov, foarte aproape de București. Noi ne-am decis deja asupra acestui lot și vom construi pe el casa cu salcâm. În testul de astăzi vom vedea cât timp vom face de la lot până la punctele noastre de interes. Primul punct de interes este un supermarket, Kaufland Bragadiru. Waze ne spune că până la Kaufland facem 6 minute. Haideți să vedem dacă este chiar așa. Am ajuns și la supermarket. Waze ne spunea că vom scoate un timp de 6 minute, iar noi am scos un timp de 5 minute și 30 de secunde. Pentru ora 6 după amiaza, cu un trafic destul de intens, eu zic că este un timp foarte bun. Acum că am văzut cât facem până la primul supermarket, haideți să vedem cât facem și până la prima școală. Chiar dacă nu este o oră de dus copilul la școală, este 6 după amiaza, Waze ne spune că vom face 9 minute, haideți să vedem dacă este chiar așa. Am
ajuns și la școală, Waze ne spunea că vom face undeva în jur de 9 minute, exact așa am și făcut, 8 minute și 50 de secunde. După ce am văzut cât am făcut până la cel mai apropiat supermarket și până la cea mai apropiată școală, haideți să vedem cât facem până la cea mai apropiată stație de metrou. În cazul nostru, stația de metrou Unirii. Waze ne spune că vom face 24 de minute. Haideți să mergem! Am ajuns și la Unirii, Waze ne spunea că vom face 24 de minute, noi am reușit să scoatem un timp de 25 de minute, un timp destul de bun ținând cont de trafic și de distanță. De la Lot până la Unirii sunt 14 km. Dacă suntem mulțumiți de rezultatul testului, trebuie să avem în vedere și alte aspecte. Un aspect ar fi distanța de la teren până la o stradă intercirculată. Un teren ideal este situat la 30-40 de metri de strada principală. Astfel eviți și praful și zgomotul provocat de trafic. Trebuie să fim atenți și la lățimea drumului de servitute. Dacă drumul de servitute are o lungime de maxim 30 de metri liniari, trebuie să aibă o lățime de minim 3,50 m. Iar dacă drumul de servitute are o lungime între 30 de metri liniari și 100 de metri liniari, acesta trebuie să aibă o lățime de minim 7 metri. Și un trotuar, cel puțin pe o latură, cu o lățime de 1 metru. Iar la capătul drumului de servitute trebuie să avem o supralărgire pentru manevrele de întoarcere. Trebuie să ținem cont și de dimensiunea terenului. Trebuie să avem o suprafață de minim 500 de metri cu o deschidere de 15 metri pentru a putea construi fără restricții. Deci, pentru o casă cu amprenta de 100 de metri pătrați, dimensiunea ideală a terenului este între 500 de metri și 1000 de metri pătrați. Așa, o să vă rămână destul spațiu și pentru grădină. Înainte de a cumpăra terenul, este bine să cerem proprietarului o copie după documentația cadastrală și apoi, împreună cu un cadastrist, să facem înțărușarea. Nu de puține ori, terenul prezentat nu a coincis cu documentația cadastrală. Dacă vă alegeți un teren la periferie, trebuie să vă informați foarte bine. Trebuie să verificați dacă zona este inundabilă. Noi acum suntem pe strada Rahovei în Bragadiru. Această zonă, când plouă, se inundă foarte tare. Cei care s-au mutat aici, în cartierul Independenței, nu au știut că acest cartier a fost ridicat pe terenul unei foste orezării. Iar în trecut, popular, zona era cunoscută drept broscărie. Cel mai simplu puteți afla informații despre zona unde este terenul, intrând pe un grup de Facebook, de exemplu, așa cum am făcut și eu, sau vizitând zona când plouă intens. Un alt aspect deloc de neglijat este distanța de la teren până la utilități. Dacă această distanță depășește 50 de metri, un teren care la început poate părea un chilipir, într-un final o să ne coste foarte mult. Aducerea utilităților la teren poate crește prețul terenului cu până la 30%. Să fiu clar, legea actuală ne spune că branșamentul este gratuit. Branșamentele se fac la intersecția drumului principal cu drumul de servitute. Drumul de servitute este considerat proprietate privată. Dacă de la branșament până la lot avem o distanță de 90-100 de metri, costurile vor fi destul de mari. Trebuie să iei în calcul toate opțiunile reale despre fiecare utilitate în parte: electricitate, apă, canalizare, gaze naturale, chiar și cablu TV și internet. Calculează câte costă fiecare utilitate în parte și așa o să afli prețul real al terenului. Următorul pas pe care trebuie să-l facem este să cerem proprietarului certificatul de urbanism. Certificatul de urbanism este un document emis de primăria pe raza căreia se află terenul. Putem avea surpriza ca pe sub teren să treacă o conductă de apă sau de gaz și terenul să fie numai bun de agricultură, nu de construit o casă. Prin certificatul de urbanism ne este indicat procentul de ocupare al terenului, prescurtat și POT, care ne indică cât de mare putem avea amprenta viitoare construcții în raport cu terenul. Ne mai este indicat coeficientul de utilizare al terenului, care exprimă raportul dintre suprafața construită desfășurată a tuturor nivelurilor și suprafața parcelei, iar H ne indică regimul maxim de înălțime al construcției. Dar mai multe informații despre certificatul de urbanism într-un episod viitor. În mod normal, cel care ne vinde terenul trebuie să aibă studiu geotehnic.
Asta în mod normal. De obicei acest lucru nu se întâmplă. Așa că cel mai indicat ar fi să facem noi acest studiu. Acest studiu ne identifică calitatea solului, iar în funcție de rezultatul studiului împreună cu un structurist se decide ce fel de fundație este potrivită pentru solul respectiv. Așadar, mai bine plătim câteva sute de euro la început pe studiu geotehnic și evităm să plătim câteva mii de euro pe fundație dacă solul are probleme. Plus că acest studiu geotehnic ne este folositor și la obținerea autorizației de construcție. În funcție de datele studiului geotehnic, arhitecții vor stabili adâncimea și tipul fundației. Vor decide elementele de construcție adecvate, vor preîntâmpina problemele și vor putea oferi soluții. Dacă alegem terenul într-o zonă cu multe clădiri, trebuie să facem un studiu de însorire. Acest studiu ne arată cum umbrele clădirilor învecinate ne afectează lotul nostru sau invers. Trebuie să fim atenți la forma terenului și la clădirile învecinate, care ne pot umbri viitoarea construcție. Majoritatea geamurilor viitoare case trebuie să fie orientate spre sud, pentru a avea cât mai multă căldură iarna, iar spre nord, cât mai puține geamuri sau chiar deloc. Dacă până acum totul a fost bine, trebuie să verificăm actele terenului, începând de la contractul de vânzare-cumpărare până la actul de succesiune, inclusiv actele indicate prin actul de succesiune. Pentru a face acest lucru, vă recomand să găsiți un notar bun și exigent. Cereți notarului să verifice toate actele. Nu uita, un teren are o carte funciară, adică un document asemănător buletinelor noastre. În cartea funciară găsim detalii esențiale. De exemplu, destinația terenului, intravilan sau extravilan, categorii de folosință și observații dacă sunt. Dacă ați urmat toți acești pași, înseamnă că ați găsit un teren bun. În episodul următor vom discuta despre ce trebuie să facem imediat după ce am cumpărat terenul. Nu uitați să dați un subscribe și un like și să intrați pe site-ul casa.ro unde veți găsi foarte multe articole cu foarte multe informații. Până data viitoare, numai bine!